Bine v-am regăsit! Azi suntem la a doua întâlnire cu mecanica, așa că vă sunt dator cu răspunsul la întrebarea de data trecută și cu rezolvarea problemei. Să începem cu întrebarea. Sunt sigur că vă amintiți că era vorba despre însuși Arhimede, care se găsea într-un autobuz și ținea de sfoară un balon umflat cu heliu. Și întrebarea era, dacă autobuzul frânează, ce face balonul cu heliu? V-am spus că răspunsul se poate găsi dacă știm principiul întâi al dinamicii, sunt convins că îl știți, și dacă înțelegem cum apare forța arhimedică. Să vedem cum apare forța arhimedică. Întâi câteva lucruri despre presiune. Presiunea se definește ca fiind raportul dintre forța care acționează asupra unei suprafețe și area suprafeței respective, să notăm cu S. Aceasta înseamnă că unitatea de măsură pentru presiune în sistemul internațional va fi unitatea de măsură pentru forță în sistemul internațional Newton pe unitatea de măsură pentru arie în sistemul internațional metru pătrat. Și acest raport a primit numele de Pascal. Dar această formulă ne mai arată ceva, că dacă vrem să calculăm forța care apare din cauza unei presiuni, atunci forța va fi produsul dintre presiunea care acționează pe suprafața respectivă și aria suprafeței respective. Și acum să ne gândim la un balon. De fapt, ne-am putea gândi la orice forță arhimedică, nu depinde de obiectul respectiv sau de ce se găsește în interiorul obiectului respectiv. La balonul cu heliu să ne gândim, pentru că despre el vorbim. Presiunea aici pe Pământ, adică în câmp gravitațional, crește pe măsură ce coborâm într-un fluid, indiferent că e gaz sau lichid. Ceea ce înseamnă că pe jumătatea de jos a balonului, să-l considerăm sferă, și atunci pe semisfera de jos, presiunea este mai mare, presiunea care acționează jos este mai mare decât presiunea care acționează pe semisfera de sus. Și atunci forța care acționează de jos în sus este presiunea jos înmulțită cu aria semisferei respective, iar forța care acționează de sus în jos este presiunea sus înmulțită cu aria semisferei respective. Evident că ariile sunt egale și se vede că pentru că presiunea jos este mai mare decât presiunea sus și forța care acționează de jos în sus este mai mare decât forța care acționează de sus în jos. Și această diferență dintre cele două forțe este forța arhimedică, care de obicei este neglijabilă, adică de obicei ea este mult mai mică decât greutatea corpurilor din jurul nostru și nu ținem cont de ea. Dar în cazul unui balon cu heliu, care este atât de ușor, această forță e suficientă ca să ridice balonul cu heliu dacă îi dăm drumul din mână. Ei, acum când autobuzul frânează, atunci toate corpurile din interior față de autobuz, dacă luăm ca sistem de referință autobuzul, au tendința de a merge înainte din inerție, principiul întâi al dinamicii, inclusiv aerul. Și aerul face acest lucru, se îngrămădește în partea din față a autobuzului. Aceasta înseamnă că presiunea o să scadă pe măsură ce mergem din partea din fața autobuzului spre partea din spate a autobuzului. Și aceasta mai înseamnă că presiunea pe fața balonului cu heliu care se găsește înspre înainte este mai mare decât presiunea pe fața balonului care se găsește înspre înapoi. Și atunci apare o diferență între forțele pe care le vedeți pe desen F1 și F2, F1 fiind mai mare decât F2, apare o forță arhimedică pe orizontală. Deci forța arhimedică poate să fie și pe orizontală, dacă avem o variație a presiunii pe orizontală. Deci răspunsul corect este că balonul va fi împins spre înapoi, va merge spre înapoi din cauza unei forțe arhimedice care apare pe orizontală. Acesta este deci răspunsul corect. Și acum să vedem rezolvarea problemei. Așa cum v-am spus data trecută, ca să putem rezolva problema, trebuie să cunoaștem felul în care putem calcula forța de frecare la alunecare. Forța de frecare la alunecare
se calculează cu formula F egal cu mu ori N, unde mu este coeficientul de frecare la alunecare, care de obicei ia valori între 0 și 1, și N este apăsarea pe care o produce corpul pe suprafața pe care lunecă. Acum, în cazul problemei noastre, trebuie să punem o condiție la început. Și am ales-o printre altele tocmai din cauza aceasta, ca să observăm că uneori trebuie să punem condiții la începutul problemei. Și anume, problema spune că avem accelerație și când atârnă corpul mai greu și când atârnă corpul mai ușor. Când atârnă corpul mai greu, e clar că avem accelerație. Dar când atârnă corpul mai ușor, vom avea oare întotdeauna accelerație? Așa cum vedeți în desen, acolo corpul mai ușor atârnă. Nu vom avea întotdeauna, vom avea doar dacă greutatea corpului mai ușor, GB, va fi mai mare decât forța de frecare care apare între corpul A și suprafața pe care se mișcă. Pentru că altfel, corpul B nu poate pune în mișcare corpul A. Și atunci, GB trebuie să fie mai mare decât mu ori GA. Pentru că, în cazul corpului A, singura forță care acționează asupra lui pe verticală este greutatea, deci apăsarea pe care o produce pe suprafața pe care stă este egală cu greutatea lui. Asta înseamnă că MB ori G mic trebuie să fie mai mare decât mu ori MA ori G mic. Și putem împărți ecuația la G mic și găsim condiția MB trebuie să fie mai mare decât mu ori MA. Deci, rezolvarea problemei are sens și rezultatul pe care îl obținem are sens doar dacă este îndeplinită această condiție, pentru că numai în acest caz vom avea accelerație și în cazul în care atârnă corpul greu și în cazul în care atârnă corpul ușor. Și acum rezolvarea este cea pe care o vedeți în imagine, ca să nu pierdem timpul, am pus imaginea și puteți să opriți clipul ca să vedeți rezolvarea. Este mai interesant să discutăm foarte pe scurt rezultatul. Vedeți că suma celor două accelerații, A1 plus A2, este G mic pe lângă 1 minus mu. Și prima observație interesantă este aceea că suma celor două accelerații nu depinde de cele două mase. Evident, dacă este îndeplinită această condiție. N-are importanță cât este diferența dintre cele două mase. Prima observație. Și a doua, că dacă n-ar fi frecare, înseamnă că mu ar fi 0. Coeficientul de frecare ar fi 0. Atunci suma celor două accelerații ar fi egală cu G mic. Ca o observație care mi se pare interesantă. Și acum să trecem la întrebarea de astăzi. Întrebarea de azi e în legătură cu un cosmonaut. Să spunem un cosmonaut de pe stația orbitală. Cosmonautul a ieșit în spațiul cosmic ca să repare ceva, s-a stricat ceva în exterior și a pus costumul și a luat trusa cu scule, s-a legat cu un cablu și a ieșit în exterior ca să repare ceva. Cablul nu are rolul evident de a-l ține, el nu este în pericol să cadă, pentru că el are aceeași viteză cu stația orbitală, are aceeași traiectorie cu stația orbitală, într-un fel putem spune că este în imponderabilitate față de stația orbitală. Situația este echivalentă cu cazul în care ar fi în imponderabilitate. Rolul cablului este ca, dacă accidental cosmonautul capătă un impuls care îl îndepărtează de navă, să-l oprească, să nu-l lase să se îndepărteze prea mult odată și apoi mai are rolul cablul de a-l ajuta să se întoarcă. Cosmonautul se poate trage de cablu și ajunge înapoi la peretele stației orbitale. Dar să presupunem că s-a întâmplat ceva și cosmonautul a rămas la, să zicem, cam 10 metri de stația orbitală și cablul s-a rupt. Cosmonautul nu se îndepărtează, nici nu se apropie, să presupunem, de stația orbitală, este în repaus față de aceasta. Deci nu este în pericol de a se îndepărta de stația orbitală, dar este în pericol de a-i se termina aerul. Așa că trebuie să facă ceva să se întoarcă la navă, chiar dacă nu mai are cablul. Cablul s-a rupt.
întrebarea este ce trebuie să facă cosmonautul ca să se poată întoarce la stația orbitală. Vă rog să nu răspundeți cu dă un telefon să vină cineva să-l ajute. El trebuie să se întoarcă prin puterile lui și prin propriile lui cunoștințe de fizică. Și acum să rezolvăm împreună o problemă. Problema de azi e o problemă legată de practică și foarte importantă pentru șoferi. Problema spune că un automobil are viteza 108 km pe oră, adică în sistemul internațional 30 de metri pe secundă, și coeficientul de frecare dintre anvelopele lui și asfalt este 0,75, ceea ce înseamnă că are anvelope în stare foarte bună, asfaltul este bun și uscat, totul e în regulă. Trebuie să calculăm distanța de frânare, adică distanța pe care poate opri automobilul la viteza de 108 km pe oră. Ca să facem acest lucru, avem nevoie de o formulă în care să apară viteza inițială a automobilului, viteza finală, care e zero, nu? La capătul acestei distanțe automobilul se oprește, și distanța. Există o astfel de formulă, formula lui Galilei. Formula lui Galilei zice că viteza finală la pătrat este viteza inițială la pătrat plus de două ori accelerația înmulțită cu distanța pe care s-a produs această modificare a vitezei. Numai că în formula lui Galilei mai apare și accelerația. Și atunci scriem principiul fundamental pentru automobil. Principiul fundamental, ecuația principiului fundamental, zice că forța este produsul dintre masă și accelerație. Înseamnă că în cazul automobilului putem scrie masa ori accelerația este minus forța de frecare. Minus, pentru că forța de frecare are sens opus vitezei. Ea nu mărește viteza, o micșorează, accelerația va fi negativă. Și dacă ne aducem aminte că forța de frecare se calculează cu formula mu ori g în cazul acesta, pentru că în cazul ăsta apăsarea este egală cu greutatea automobilului, atunci găsim că masa ori accelerația este minus mu ori m ori g mic. Greutatea este masa ori accelerația gravitațională. Și observăm în această ecuație un lucru foarte important, că putem să împărțim ecuația la masă. Asta este deja o învățătură cu care putem rămâne din această problemă. N-are importanță masa. Nici nu ni s-a spus ce masă are automobilul. N-are importanță. Distanța de frânare nu depinde de masă. Ceea ce înseamnă că un camion, dacă are frânele și anvelopele în stare bună, poate să oprească pe aceeași distanță ca un automobil. N-are importanță, masa nu intervine în distanța de frânare. Să mergem mai departe. Accelerația înseamnă, și o să scriu cu roșu această formulă, că se poate calcula cu relația minus mu ori g. Și e bine să țineți minte această formulă. De câte ori un corp se mișcă numai sub acțiunea forței de frecare, a fost lansat pe o suprafață orizontală și merge, dar este frânat de forța de frecare și nu sunt alte forțe pe verticală ca să modifice apăsarea și nu sunt alte forțe pe orizontală decât forța de frecare, atunci accelerația lui va fi minus mu ori g. Depinde doar de mu și de accelerația gravitațională, care e aceeași pentru toată lumea. Să înlocuim această expresie a accelerației în formula lui Galilei și vom avea v pătrat, este v0 pătrat, minus 2 mu ori g ori d. Dacă ținem seama de faptul că viteza finală este 0, nu? Mobilul se oprește, găsim că v0 pătrat este egal cu 2 mu g ori d, de unde rezultă că d, distanța de frânare, este v0 pătrat supra 2 mu ori g. Avem această relație
din care din nou putem învăța ceva, și anume că distanța de frânare este proporțională cu pătratul vitezei. Asta înseamnă că dacă dublăm viteza, distanța de frânare nu crește de 2 ori, distanța de frânare crește de 4 ori. Deci la 100 de km pe oră, la viteza de 100 de km pe oră, distanța de frânare nu este de 2 ori mai mare decât la 50 de km pe oră, este de 4 ori mai mare decât la 50 de km pe oră. Și acum hai să facem și calculele numerice. Distanța de va fi în cazul nostru 30 la pătrat, 900 de metri pătrați pe secundă la pătrat. Trebuie să lucrăm și cu unitățile de măsură. Supra 2 ori 0,75 este valoarea coeficientului de frecare, înmulțit cu 10 metri pe secundă la pătrat, valoarea aproximativă a accelerației gravitaționale. Un metru de aici se simplifică cu metru de aici, secundă la pătrat se simplifică cu secundă la pătrat și rămân metri, ceea ce înseamnă că e în regulă, asta vrem să calculăm, o distanță, distanțele se măsoară în metri. Aici voi avea 1,5, 1,5 ori 10 este 15, deci voi avea 900 supra 15 metri, ceea ce înseamnă 15 în 90 intră de 6 ori și înseamnă 60 de metri. Deci distanța pe care poate opri un automobil în condițiile cele mai bune, la distanța de 108 km pe oră, este de 60 de metri. Și nu are importanță dacă ai sau n-ai ABS. ABS-ul nu are ca funcție principală micșorarea distanței de frânare, ci păstrarea controlului asupra mașinii atunci când frânezi. Dimpotrivă, ABS-ul în anumite condiții poate chiar să mărească distanța de frânare. De aici mai putem afla ceva, de unde știe poliția ce viteză a avut un automobil când măsoară urmele de frânare pe asfalt. Păi din aceeași formulă, doar că acolo distanța va fi cunoscută, pentru că ei măsoară distanța de frânare, mu, coeficientul de frecare dintre anvelope și asfalt, accelerația gravitațională, și din această relație, de data asta, se poate calcula viteza inițială, viteza pe care a avut automobilul în momentul în care a început să frâneze. Să trecem acum la ultima parte a materialului. În partea a treia vom discuta despre o noțiune fizică foarte simplă, viteza medie, dar care, cu toată simplitatea ei, produce uneori necazuri la rezolvarea problemelor. Viteza medie se definește ca fiind raportul dintre distanța pe care o parcurge un mobil și durata parcurgerii distanței respective, adică timpul în care mobilul a parcurs distanța respectivă. Uneori, problema spune că mobilul parcurge două distanțe egale, dar cu viteze diferite, adică parcurge distanța D cu viteza V1 și tot distanța D cu viteza V2. Și ne cere să calculăm viteza medie pentru toată această deplasare a mobilului. Cei care rezolvă problema se pripesc uneori și trag concluzia că deoarece distanțele parcurse sunt egale, viteza medie trebuie să fie media aritmetică a celor două viteze. Dar nu este așa. O să vă arăt întâi matematic de ce nu e așa și pe urmă vom discuta și fizic de ce se întâmplă acest lucru. Distanța totală pe care o parcurge mobilul, să notăm cu D mare, este 2 de mic, de mic plus de mic. În cât timp? Păi, dacă scriu legea spațiului pentru prima parte a mișcării, am D mic egal cu V1 ori T1
Și pentru a doua parte, D mic este egal cu V2 ori T2. Timpii nu sunt egali, evident. Ca să parcurg aceeași distanță cu viteze diferite, am nevoie de timp diferiți. Din prima relație rezultă că T1 este D supra V1, din a doua relație T2 este D supra V2. Și acum putem calcula viteza medie. Viteza medie este distanța totală parcursă, 2D, supra timpul total, adică T1 plus T2, adică D supra V1 plus D supra V2. Se vede că dacă la numitor dau factor comun D, se simplifică D și rămâne 2 supra V1 plus V2 supra V1 ori V2, care se poate scrie, viteza medie, de 2 ori V1 ori V2 supra V1 plus V2. Și se poate arăta, și vă las să încercați acest lucru, să arătați algebric, că întotdeauna această viteză medie este mai mică decât media aritmetică a celor două viteze. Deci viteza medie pentru acest tip de deplasare în care parcurgem distanțe egale, dar cu viteze diferite, nu este media aritmetică a celor două viteze. Matematic am văzut că viteza medie e mai mică decât media aritmetică. Dar de ce? Pentru că ceea ce contează în cazul vitezei medii este cât timp ne deplasăm cu o anumită viteză. Adică să vedem ce se întâmplă dacă ne deplasăm un anumit timp cu o viteză și tot atâta timp cu altă viteză. Atunci vom avea așa, D1 este egal cu V1 ori T, pentru că dacă ne deplasăm cu viteze diferite, distanțele parcurse în același interval de timp vor fi diferite. Iar V2 este V2 ori T. Și atunci distanța totală parcursă de mare este D1 plus D2, adică distanța totală parcursă este T pe lângă V1 plus V2. Se vede din această relație. Și acum viteza medie în acest caz. Viteza medie este distanța totală, adică V1 plus V2 ori T, supra timpul total. Păi cât e timpul total? T plus T. 2T. Și atunci T se simplifică și viteza medie este V1 plus V2 supra 2. Adică viteza medie este de data asta viteza media aritmetică a celor două viteze. Concluzia. Dacă un mobil se deplasează două distanțe egale cu două viteze diferite, V1 și V2, atunci viteza medie, în acest caz, se calculează cu această formulă și ea este întotdeauna mai mică decât media aritmetică a celor două viteze. În schimb, dacă un mobil se deplasează un anumit timp cu viteza V1 și tot atâta timp cu viteza V2, atunci viteza medie este media aritmetică a celor două viteze. Dacă țineți minte acest lucru, veți putea rezolva mai ușor și mai rapid multe probleme de cinematică. Data viitoare ne întâlnim din nou cu termodinamica.